Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Aici sunt cu Dani. Așa, și o să ne jucăm zombie. Nu știu cum, hai să începem. Mori arătare, mori, mori. Chill, brother. Am revenit cu aici că era bunica mea aici. Așa. Bun. Am câștigat 400 de dolari. Și tu te joci jocul ăsta, Dani? Ok. Așa. Hai să strângem 2000 de like-uri ca să facem și episodul 2. Crezi că o să strângem? Mă, urât mai ești ăsta. Urât mai ești. Mike. Fuck. Urât mai ești. Ah! Bă. Tu la ce nivel ești? Tu nici mă enervează ăsta. Bun. L-am omorât. Am mai luat gloanțe. Îl omorât și pe ăsta. Dar pe unde o luăm acum? Așa. Pe aici. Dani, și tu ai canal de YouTube? Te puneam aici să se aboneze. Dacă vroiai. Emo full. Încă mai ai? Bun. Pe unde trebuie să o iau acum? Aoleu, a ieșit aici. Bă. Am ok. Bun. Vezi că se aude pe filmare. S-a auzit pe filmare. Cum ai zărgănit. Bun. Uite un porcușor. Iată. Bun. Așa. Aoleu, bă, urmă mai... Ia. Congratulations! Ce? Nu fac serii de Brawl. Nu vreau, că o să fie așa plictisitor, așa, cu seria de Brawl. Am făcut și serie de Brawl. Câte minute are filmarea? 4 minute. Mai îl ținem până la 5. Nu până la 5, până la... Vrei să facem de ăsta live? Hmm? Stai că nu te aud prea bine. Bine. Bă, vorbește! Bine.
USA Campaign. Bun. Play. Hai să vedem. După episodul ăsta filmăm și o serie de Brawl? Hai. Cred că te auzi sau o să vezi în filmare. Am un nume ciudat. Trebuie să mi-l schimb. Știi cum mă cheamă? Aoleu, bă. Așa. Gație Marian Fantasma mă cheamă. Pe YouTube. Să te abonezi. Dacă vrei. Zici că joc CSGO aici. Așa mă simt. Bă, pleacă-mă de aici. Pleacă. Așa. Stai puțin, gata. Am revenit aici cu următorul nivel. Că Dani m-a pus să pun pe pauză puțin că nu știu de ce. Dar începem. Ai revenit? Ce? Când terminăm episodul, facem episod de Brawl Stars, ok? Să vedem dacă le place la lume. Că dacă nu le place, nu continuăm. Simplu. Unde trebuie să o iau? Pe unde trebuie să o iau? A, uite pe aici. Așa. Bun. Cred că o să dureze foarte mult să editez videoclipul ăsta. Așa. Să pară așa șmecher când am pus o pauză să pun ceva în locul să nu se plictisească lumea. Așa. Bun. Acum trebuie să mă duc aici. Așa. Ce? N-am înțeles. Gație Marian Fantasma. Mai mult am făcut Roblox și... Nu mai știu ce. Roblox și... N-am mai filmat pe canalul ăsta de vreo 6-7 ani. Sau nu știu cât. De vreo din 2016. Ce? Nu mai ține mâna pe microfon, că nici nu te auzi. Da. Asta e. Că ce... Nu mai am altul.
știi cu ce am eu poză? Cu M înflăcărat. Da, are 10 minute, aproape 11. Stai să terminăm misiunea și pe urmă îl închidem. Ok? Că... Să ținem lumea în suspans? Bun. Ce? Așa. Oare ce o să se întâmple? Vedeți în episodul următor. Pa, pa!